Atât de la mine, aș deschide către 2-3 întrebări din public și după aceea putem să punem punct cu totul. Nu? Dacă sunt întrebări, nu? Sau opinii, intervenții. Sau comentarii în sensul ăsta, da. Ce aș vrea eu să întreb, ideea de socializare, pare mi se că ai zis, adică angajații unei companii să dețină părți din acea companie. La cum și cu câte probleme are sistemul capitalist, e făcut în sensul că e cineva care urmărește un profit, treaba merge, se fac bunuri, servicii și așa mai departe. Există și mecanisme care, în situația în care se schimbă această paradigmă, în care există un deținător de capital și muncitori, există și mecanisme în cazul în care această paradigmă se schimbă, ca această producție să continue și serviciile să fie de o calitate ok și... Există numeroase exemple, mă rog, nu sunt răspândite la o scară largă, dar avem, de exemplu, este cazul fostei Iugoslavii, în care, spre deosebire de tot blocul socialist, în care aveam practic un capitalism de stat, în care statul era proprietarul bunurilor de producție și cetățenii, muncitorii prestau, își vindeau forța de muncă. În fosta Iugoslavie era ceea ce se cheamă workers management, adică toate întreprinderile erau deținute de cei care lucrau, care erau un fel de acționari, dacă vreți, ai companiei și a funcționat. Până n-a mai funcționat, dar n-a funcționat pentru că nu a funcționat în Iugoslavia anume acest model, ci pentru că a picat tot blocul. Mai avem exemple insulare sau izolate în, nu știu, de exemplu, în Argentina, după falimentul de la începutul anilor 2000, au fost o parte dintre întreprinderile care urmau să fie închise, pentru că cică nu mai erau rentabile, profitabile, care au fost luate în stăpânire de către angajați, mă rog, în proprietate, nu în stăpânire, care au continuat producția și sunt întreprinderi care există și în ziua de astăzi. Am văzut un asemenea exemplu și în Bosnia, o fabrică de detergenți privatizată, dusă, așa cum unul din exemplele clasice, dusă în faliment de către cei care au luat-o în proprietate, voiau să o închidă de tot și oamenii au spus nu, noi muncim aici de 50 de ani, este fabrica noastră, era singura fabrică din timp, noi nu plecăm de aici. Și au continuat, pentru că ei erau cei care știau să facă, de fapt, munca. Sigur că au avut ceva dificultăți de finanțare, au trebuit să facă credit, pentru că nu există nicio... Imaginați-vă cum ar fi fost dacă ar exista o politică publică care să sprijină, nu știu, să acorde credite sau facilități fiscale acestui tip de întreprindere. Dar cert că mergea și mergea cât de cât bine. Adică ideea cu pornea din nou nu a fost o idee proastă, doar aplicată prost. Da, aplicată prost și mai ales cu foarte multă voință politică în spate de a o face să nu meargă bine. Mai era o întrebare, Costa. Da, vreau și eu să pun o întrebare în legătură cu Uniunea Europeană. Adică mi se pare că una dintre problemele majore, chiar pentru eșecul stângii, este provincializarea completă a discuțiilor, inclusiv despre sărăcie, stăm foarte mult pe ce al nostru, vorbim noi despre noi, chiar și când au probleme milioane de muncitori afară, reușim cumva să le aducem tot în schemă locală, în matrici locale. Și vreau să întreb dacă vreți așa câteva linii de atac la adresa politicii Uniunii Europene, idei de reformă sau pur și simplu idei de slogan. Deci eu cred că România ar trebui să dea foarte multe atacuri și în această zonă, numai când mă uit la ce discursuri ideologice a încurajat Uniunea Europeană prin banii pe care i-a dat în, să zicem, mica borghezie intelectuală din București sau Cluj. Să provincializez mai. Cred că e o mică... aș vrea să fac... Nu cred că e corect să privim Uniunea Europeană ca un actor monolit, pentru că și Uniunea Europeană, la rândul ei, este un cumul de interese și opinii. Una este ECOFIN și alta este Comitetul pentru Afaceri Sociale și Muncă.
vin într-adevăr foarte multe idei neoliberale și foarte multe presiuni dinspre Uniunea Europeană, mai ales când vine vorba de politici macroeconomice. Pe zona de muncă, însă mie mi se pare că România, cred că guvernul nostru este mult mai la dreapta decât este Comisia Europeană și o să mă refer la ultimul exemplu cu revizuirea directivei muncitorilor detașați. Aici România, alături de alte state din fostul lagăr, așa, este cea care se opune reformei, deci progresul vine de la Bruxelles, nu vine dinspre noi. Noi suntem mai catolici decât Papa, ca să spun. Deci aș propune o nuanțare, ca să spun așa, pentru că Uniunea Europeană nu vorbește pe aceeași voce, vorbește pe voci diferite, e o luptă și acolo știi și tu foarte bine și problema noastră e că nu reușim să conectăm problemele noastre interne la problemele europene, suferim de un soi de provincialism, într-adevăr, în care nu vedem dincolo de, nu știu, știi foarte bine că vine președinția pentru Consiliu, am fost la o parte din dezbateri pe teme sociale, crede-mă, lumea nu e în stare să gândească mai departe de propriul sat, da? Păi nici măcar la scară națională este foarte, foarte greu de gândit și aici e o problemă, într-adevăr, că nu reușim să conectăm problemele noastre și să le punem într-un cadru mai larg de analiză și interpretare. De ce sunt prost plătiți muncitorii români? Păi, ok, au și guvernele noastre o vină, dar e și o problemă de dinamică capitalistă și o problemă de competiție și o problemă de, nu știu, presiunea multinaționalelor, relocări și așa mai departe. Aici văd o miză, încercarea de a reconecta problemele locale la problemele europene și globale. Vasile, nu, eu spun doar rugăciunea de final. Încheiem, mai luăm chiar ultima întrebare, dar foarte scurt, că deja suntem peste program și ultima întrebare. Vorbeați la un moment dat despre proiectul pe care îl aveți și de faptul că există abuzuri la locul de muncă, intuitiv, cred că despre asta este vorba. Întrebarea este, abuzul e abuz. Dacă ați putea să vorbiți puțin despre rolul sindicatelor și ce ar trebui să se schimbe la nivelul sindicatelor pentru a face un pic de spațiu în zona asta, a deschide puțin cleștii ăștia și a începe să schimbăm lucrurile apropo de locul de muncă. Victimele abuzurilor la locul de muncă pe care le-am adus noi în atenția publicului în campanie sunt de obicei oameni care au ieșit din organizație, care nu mai au nimic de pierdut și care tocmai de aceea își asumă riscul de a vorbi public pentru că nu mai există amenințarea sau pericolul să-și piardă locul de muncă. Cei mai mulți dintre ei sunt într-adevăr persoane care au mers pe calea proceselor și au încercat să-și facă dreptate în instanță. Dar nu este tot timpul așa. Ăștia sunt cei pe care am reușit noi să-i facem să vorbească, pentru că sunt foarte mulți oameni care se confruntă cu probleme, dar nu pot să vorbească pentru că își pierd locul de muncă și știu că o să vină, nu știu, prietenii libertarieni și o să ne spună, păi, e liber să plece la alt angajator. Știm foarte bine că nu e așa, pentru că nu e ca și cum am avea 100 de angajatori în momentul de față și niciodată nu va fi așa. Despre rolul sindicatului, sindicatele sunt de multe ori ele însăși victime ale acestui. De exemplu, o parte consistentă a abuzurilor pe care le-am documentat sunt lideri de sindicat care, în momentul în care compania află că angajații s-au constituit într-un sindicat și au înregistrat sindicatul la judecătorie, fac tot posibilul ca să-i dea afară. Cazul cel mai celebru este Vizerul, care au fost dați afară 19 salariați, toți membrii de sindicat. Bineînțeles, nu se spune te dau afară pentru că ești membru de sindicat, dar se găsesc suficiente motive și pretexte ca să fie dați afară. Oamenii își fac dreptate în instanță, de foarte multe ori, sunt obligați, conform legii, să fie reangajați la locul de muncă. Unii dintre ei se reangajează, de exemplu, la Vizer.
a fost reangajat, dar nu îi se permite accesul în incinta companiei. Omul acela ia un salariu minim, e adevărat, în fiecare lună ca să stea degeaba doar ca să nu facă un sindicat. Ori asta ne spune cât de mult ar putea să facă un sindicat. Deci arată cât de speriată este compania. Pe de altă parte, uitându-ne la ce se întâmplă, ne arată și cât de puține face un sindicat. Pentru că ceea ce am văzut, eu susțin 100% și până în pânzele albe ideea de sindicat. Din păcate, felul în care ele funcționează nu este tot timpul la înălțimea așteptărilor sau așa cum ar trebui. Să nu uităm că în ultimii 2 ani avem în România un fel de proteste sălbatice, să le spun așa, sau spontane, care nu sunt organizate de sindicat, care sunt direcționate împotriva managementului, dar uneori și a sindicatelor. Pentru că nu îi mai reprezintă, nu știu, Bistrița Leone, Galați, sunt nenumărate exemple, pentru că nu îi mai reprezintă pe oameni. Perfect, închidem aici, ne-am dus puțin peste timpul alocat. Vasile, ultimul cuvânt. Mersi mult pentru discuție, mi s-a părut foarte interesant. Oricum, povestea este mai veche, mă bucur că ați fost alături de noi. Mersi, Victoria. O avem acum înregistrată, nu mai poate să nege că a spus aceste lucruri, le veți putea vedea. Mersi, Florin, pe Florin o să-l vedeți lună de lună. Următoarea temă este despre sănătate. Pe 8 mai, invitat special Florin Chirculescu, un om care știe nu doar să scrie cărți, știe să deschidă torace și mai știe să vorbească foarte specialist în problemele sănătății. Bun, ne cerem scuze pentru că am auzit că nu e atât de confort cum ar fi la control sau nu știu unde. Unul dintre scopurile noastre este să aducem teme importante în spații în care nu ne simțim foarte comod, unde se poate fura bicicletă, dacă nu înțelegi bine, în care nu stai bine în asta, o leacă nu te mai deranjează, pentru că dacă pentru tine să ne mișcăm în zone inconfortabile, s-ar putea că data viitoare să faci ceva mai mult. Deci simțiți-vă bine, chiar când vă simțiți incomozi. Vă așteptăm data viitoare, mersi mult și povestim mai departe pe